Praise the Lord. Hallelujah. So good to be here with you this week, these past few days, meeting you, talking with you, being encouraged by you. But it's extra special today that we get to be together on the Lord's Day. Ne încurajăm împreună și mă bucur în mod special să fiu alături de voi în ziua Domnului și să împărtășim cuvântul lui Dumnezeu împreună. Așa că astăzi vreau să împărtășesc cu voi din cuvântul lui Dumnezeu, din cartea lui Neemia, capitolul 2. Neemia, capitolul 2. Neemia este cartea una dintre preferatele mele din Biblie și este o carte plină cu principii de leadership, exemple de leadership bun, de atât de multe elemente de leadership și chiar vă încurajez să studiați această carte prin lentila aceasta a leadership-ului. Așa că în dimineața asta vreau să împărtășesc cu voi din Neemia, capitolul 2 și ne vom uita de la versetul 1 la versetul 8 și vreau să vorbesc puțin despre ce înseamnă să conduci cu credință, cu credincioșie. Ca lider, vreau să împărtășesc cu voi 3 lucruri pe care le observăm și le vedem în această poveste a lui Neemia. 3 lucruri pe care voi le puteți face, pe care Dumnezeu vrea ca liderii lui să le facă. Și aceste 3 elemente, 3 caracteristici ale leadership-ului care ne arată cum să conduci cu credință. Așa că în Neemia, capitolul 2, versetul 1 la 8, o să citesc versetele și veți auzi traducerea în română. Da? În luna Nisan, anul al 20-lea al împăratului Artaxerxe, pe când vinul era înaintea lui, am luat vinul și l-am dat împăratului. Niciodată nu fusesem trist înaintea lui. Împăratul mi-a zis: pentru ce ai fața tristă? Totuși, nu ești bolnav. Nu poate fi decât o întristare a inimii. Atunci m-a apucat o mare frică și am răspuns împăratului: trăiască împăratul în veac. Cum să n-am fața tristă când cetatea în care sunt mormintele părinților mei este nimicită și porțile ei sunt arse de foc? Și împăratul mi-a zis: ce ceri? Eu m-am rugat Dumnezeului cerurilor și am răspuns împăratului: dacă găsește cu cale împăratul și dacă robul tău îi este plăcut, trimite-mă în Iuda, la cetatea mormintelor părinților mei, ca să o zidesc din nou. Împăratul, lângă care ședea și împărăteasa, mi-a zis: cât va ține călătoria ta și când te vei întoarce? Împăratul a găsit cu cale să mă lase să plec și am hotărât o vreme. Apoi am zis împăratului: dacă găsește împăratul cu cale, să mi se dea scrisori pentru dregătorii de dincolo de râu, ca să mă lase să trec și să intru în Iuda. Și o scrisoare pentru Asaf, păzitorul pădurii împăratului, ca să-mi dea lemne să fac grinzi pentru porțile cetății de lângă casă, pentru zidul cetății și pentru casa în care voi locui. Împăratul mi-a dat aceste scrisori, căci mâna cea bună a Dumnezeului meu era peste mine. Căci mâna cea bună a Dumnezeului meu era peste mine. Aceasta este povestea lui Neemia. Neemia este, poate unii din voi știți deja, el era paharnic pentru împăratul Artaxerxe. El făcea parte din grupul de oameni ai căror strămoși fusese reluați în exil, în captivitate și el acum slujea la curtea împăratului străin. Faptul că el era paharnic însemna că înainte ca împăratul să mănânce sau să bea ceva, era slujba, jobul, responsabilitatea lui Neemia
să guste mâncarea sau băutura aceea. Și dacă Neemia trăia, atunci împăratul știa că împăratul putea mânca sau bea mâncarea sau băutura respectivă. Dacă Neemia murea, înseamnă că acele erau otrăvite. Așa că asta era un job la care Neemia în fiecare zi își punea viața în joc, era în risc viața lui. Ceea ce înseamnă în același timp că nu exista altă persoană în care împăratul să aibă mai multă încredere decât Neemia. Neemia era persoana în care cu adevărat împăratul știa că se putea să aibă încredere, pentru că știa că în fiecare zi împăratul își punea viața în mâna lui Neemia. Și Neemia în fiecare zi își făcea rolul acesta unic în împărăție. Și într-o zi vine la împărat. Și nu cu mult timp înainte de asta, câteva din rudele lui Neemia veniseră în vizită la el și veniseră de la Ierusalim. Și Neemia era încântat de lucrul acesta. Știți cum se întâmplă când vine familia și nu ai văzut de mult, pentru că vin de undeva de departe și se adună împreună familia și Neemia vrea să știe și el. Spune-mi și mie cum sunt lucrurile în Ierusalim, cum merge reconstruirea, reclădirea Ierusalimului. Și rudele îi spun, ce reclădire a Ierusalimului? Nu există. Porțile sunt arse, încă zidurile sunt dărâmate, majoritatea oamenilor s-au mutat la țară, sunt animale sălbatice care merg pe acolo prin pustiu și printre dărâmături trăiesc. Orașul e o ruină. Și inima lui Neemia se sfâșie la auzul acestor cuvinte. El s-a gândit la lucrurile acestea, s-a rugat și credea că cineva se străduiește să reconstruiască orașul acela, dar nu. Și visase la lucrul acesta, oare ce se întâmplă în Ierusalim, poate își construia așa și imagina că la un moment dat, într-o zi, va putea să meargă și el înapoi acolo în Ierusalim și să trăiască acolo și nu putea decât să viseze la lucrul astea și dintr-o dată, într-o singură discuție, speranțele lui sunt spulberate. Și îl consumă lucrul acesta, îl întristează profund. Așa că se duce la împărat. Și își făcea jobul normal, ca și până atunci, servea împăratul și împărăteasa. Dar împăratul observă ceva la Neemia, ceva diferit. Și observă că atitudinea, starea lui de spirit nu era aceeași, obișnuită, ca în mod normal. Și împăratul observă că Neemia era trist și asta deci era ceva rar pentru Neemia, că el trebuie să fi fost o persoană foarte interactivă, foarte veselă, foarte animată, pentru că împăratul observă diferența asta. Și împăratul îl întreabă, Neemia, nu cred că ești bolnav, dar arăți atât de trist. De ce ești atât de trist? Și Biblia spune că a început să-i spună împăratului, motivul pentru care sunt trist este că pentru că cetatea părinților mei este o ruină. Wow. Și împăratul zice, ce pot să fac să ajut? Și Biblia relatează că lui Neemia a fost frică. M-am îngrozit, m-a apucat o mare frică, dar tot am vorbit. Și el spune, am început să îi vorbesc cu împăratul și să-i spun împăratului că uite ce mi-ar plăcea să fac. Simt că trebuie să fac ceva pentru locul acela. Așa că și i-a răspuns împăratului și Neemia a zis imediat, m-am rugat lui Dumnezeu și i-am răspuns. Și am zis, uite ce am nevoie. Și împăratul a zis, bine. Și i-am mai spus, uite, mai am nevoie și de lucrul ăsta. Și împăratul a zis, da. Și o să mai am nevoie și de asta. Și împăratul a zis, bine, ok, e destul asta, hai să poți să mergi, poți să pleci. Și vreau să vă vorbesc astăzi despre ce înseamnă să conduci cu credință.
Sunt trei elemente pe care le observăm că Neemia le face și îl diferențiază ca lider spiritual față de alți lideri. Și nu mă refer la un lider spiritual ca cineva care conduce care e pastor sau conduce o misiune. Nu, ci un credincios care este un lider și ca lider credincios te comporți într-un anumit fel atunci când conduci. Așa că primul lucru pe care îl observăm la Neemia este și primul lucru pe care îl aveți de făcut ca un lider spiritual care acționează din credință atunci când vrei să îi conduci pe alții este că tu să faci fiindu-ți teamă. Va trebui să înveți să faci lucrurile fiindu-ți teamă, ceea ce înseamnă că va trebui să aveți curaj. Așa că dacă veți conduce cu credință, credința presupune că voi să fiți curajoși. Înseamnă că presupune ca tu să cauți înăuntru și prin Dumnezeu să găsești curajul de care ai nevoie ca să mergi mai departe. Biblia spune că Neemia, în timp ce îl servea pe împăratul vorbește cu el și Neemia spune următoarele lucruri. M-a apucat o mare frică, dar tot am vorbit. Dar tot am răspuns și am răspuns împăratului. Vedeți, curajul presupune ca tu să faci anumite lucruri, chiar și atunci când ți-e frică. Curajul înseamnă, tuturor ne e frică. Tuturor ne e frică și avem momente în care simțim frică în viața noastră, dar curajul nu este absența fricii. Curaj înseamnă să acționezi în ciuda fricii. Înseamnă că chiar dacă simți frica, tu tot acționezi și acționezi în ciuda celei frici. Vedeți? Ce avem nevoie să înțelegem este că e în regulă să-ți fie frică. Nu e nimic anormal. Și uneori noi încercăm să-i învățăm pe lideri că niciodată nu trebuie să-ți fie teamă. Nu, asta nu e adevărat. Tuturor ne e teamă, tuturor ne e frică. Și atunci avem nevoie să învățăm că, având curaj, e în regulă să-ți fie frică, dar nu e în ordine, nu e în regulă să lași frica să te oprească. Nu e în regulă să lași frica să te oprească. E în regulă să-ți fie frică, dar nu e în regulă să lași frica să te oprească din ceea ce ai de făcut. Curajul nu înseamnă că nu ți-e frică, curajul înseamnă că nu lași frica să te oprească. Nu înseamnă că nu ți-e frică, ci curajul spune, uite, simt frica e reală, dar nu voi lăsa această frică să mă oprească. Curajul acționează în ciuda fricii și asta a făcut Neemia aici. Așa că dacă ești un lider, va fi nevoie să înveți să acționezi cu curaj și chiar și atunci când simți frică. Dar cum faci asta? Păi, în primul rând, trebuie să înveți să îți înfometezi frica și să-ți hrănești credința. Și unul din lucrurile modalitatea prin care noi facem asta este prin rugăciune. Neemia era o persoană, un om al rugăciunii. El a auzit problema, s-a rugat, când trebuie să vorbească împăratului, iar se roagă. Și atunci e ceva ce ne face rugăciunea să fim curajoși. Ca atunci când venim în prezența lui Dumnezeu și când ne predăm lui ca un vas și Duhul Sfânt începe să lucreze, să ne umple și să lucreze prin noi, e ceva ce face rugăciunea ce ne face să mergem la rugăciune simțindu-ne mici și după rugăciune să ne simțim puternici, pentru că puterea lui Dumnezeu este cu noi și ne intrăm în rugăciune și ne întrebăm, oare pot să fac ceva? Și ieșim după rugăciune simțind că pot totul în Hristos care mă întărește. Adică, da, începem să ne rugăm și ne gândim, oare, e imposibil să fac lucrul ăsta, dar după aia ieșim din rugăciune și știm că cu Dumnezeu totul este posibil. Vedeți, ne hrănim credința prin rugăciune și înfometăm frica prin rugăciune. Când ne rugăm, frica se disipă, frica fuge. Când ne rugăm, mintea se tranziționează de la gânditul egoist la gânditul la Dumnezeu. Și e o poveste în Biblie, o istorisire în Biblie, care în Numeri vorbește despre când Dumnezeu îi aduce și aduce poporul în țara
la hotarul Canaanului, țara promisă, și le spune: trimiteți niște scoate niște spioni să vadă lucrurile, pentru că eu vreau să vă dau o țară unde curge lapte și miere, o țară unde veți fi prosperi. Vreau să mergeți acolo și să vă uitați să iscodiți țara aceasta și să spuneți ce ați văzut. Și Biblia spune că iscoadele s-au dus acolo și Moise le-a zis: ok, spuneți-ne ce ați văzut. Și ei încep să dea raportul și să spună: e exact cum a zis Dumnezeu. Este într-adevăr o țară unde curge lapte și miere. E o țară rodnică, dar oamenii de acolo sunt uriași. Și dacă ne comparăm cu ei, noi suntem ca lăcustele în comparație cu ei. Așa că ei probabil se uită la noi ca la lăcuste. Și au zis: noi nu avem cum să mergem să luăm țara asta. Și Biblia spune că Caleb a zis: stop, nu, acum să mergem, haideți să mergem, pentru că noi chiar putem să cucerim țara asta. Aici era problema. Problema era că Dumnezeu le-a dat o viziune și Dumnezeu le-a promis o țară, dar ei în loc să se uite la țară, s-au uitat la oameni. Și ori de câte ori te uiți la oameni, oamenii te vor distrage de la ceea ce Dumnezeu te-a chemat să faci. Ațintiți-vă ochii spre ceea ce Dumnezeu a spus, spre locul unde Dumnezeu te duce. Nu te uita la oameni. Dumnezeu va avea grijă de oameni. Și ei au zis: din cauza oamenilor, noi nu avem cum să cucerim țara asta. Iată diferența între oameni care acționează cu curaj și oamenii care acționează cu frică. Oamenii care acționează cu curaj văd aceeași problemă ca ceilalți oameni fricoși. Vedem același lucru, dar nu e ce vedem, ci cum vedem ceea ce vedem. Scoadele acelea, spionii aceia, au văzut aceleași lucruri, aceeași țară, aceiași uriași, aceiași oameni. Dar iată problema, au văzut aceeași problemă, dar au văzut o soluție diferită. Scoadele care au adus veștile rele, ei s-au văzut pe ei ca fiind soluția problemei. Iosua și Caleb l-au văzut pe Dumnezeu ca soluția problemei. Ei au zis: noi niciodată nu o să putem să ne luptăm cu ei. Scoadele negativiste au zis că au crezut că ei sunt soluția. Dar Iosua a zis: nu, noi suntem soluția. Dumnezeu este soluția. El va lupta pentru voi, pentru noi. Noi nu suntem soluția. Vedeți voi, curajul vine atunci când realizezi că Dumnezeu e cu tine și că Dumnezeu e soluția la orice problemă pe care ai întâlnit-o. Biblia spune în felul următor, că El a fost curajos și a vorbit. Așa că noi ne hrănim credința prin rugăciune și ne hrănim credința prin cuvântul lui Dumnezeu. Văzând modul în care Dumnezeu de atâtea ori în trecut a avut grijă de poporul lui și cum are grijă și de noi astăzi. Și atunci când noi acționăm cu credință și privim prin credință și avem încredere în Dumnezeu prin credință, știm că Dumnezeu este un Dumnezeu demn de încredere. Și asta înseamnă să te privești înainte, la faptul că Dumnezeu este demn de încredere. Și modalitatea în care pot privi înainte și să am încredere în Dumnezeu este doar uitându-mă înapoi și să văd ocaziile în care El a fost credincios iar în viața mea. Și atunci credincioșia lui Dumnezeu din spate care mă mobilizează să am încredere în El în continuare pentru viitor. Vedeți, El a putut să vorbească cu curaj, cu îndrăzneală, pentru că era un om al credinței. Și al treilea lucru la El, sau a treia modalitate prin care cred că ne hrănim credința, este mergând alături de oameni care sunt oamenii credincioși. Vorbind cu ei, reamintindu-ne unul altuia ce a făcut Dumnezeu pentru noi, reamintindu-ne de credincioșia lui Dumnezeu și mergem unul cu celălalt și ne îmbărbătăm unul pe altul și lucrul acesta ne face curajoși. Când eram băiat mic, trăiam la fermă și eu mai am încă 4 frați. Și aveam o hambar la acea fermă și uneori când mama și tata plecau la oraș, noi băieții, și întotdeauna nouă ne plăcea să ne jucăm, ne asumăm riscuri și de îndată ce vedeam pe mama și tata că nu se mai vedeau pe drum deja, noi începeam să plănuim
ce urmează să facem următoarea oră. Și ne cățăram pe hambar acolo, puneam niște saltele una peste alta, saltele vechi, și ne urcam pe hambar, luam bicicleta pe care o aveam și ne dădeam cu bicicleta pe acoperișul hambarului, și când eram la jumatea înălțimii în aer, dădeam drumul la bicicletă și ne aterizam pe saltea. Fratelui meu cel mai mic era frică să facă lucrul ăsta. Și atunci când fratele tău mai mic îți este frică, e responsabilitatea fratelui mai mare să-l ajute să-și depășească frica asta. Așa că îl puneam pe bicicletă și el se ținea și noi țineam mâinile, îi țineam mâinile de ghidon și dădeam drumul la bicicletă și el plângea și țipa. Și dădea drumul și să scădea pe saltea. Și când a făcut o dată asta, și-a dat seama că îi place să facă asta. Și data viitoare, următoarea dată, era din nou gata și totul mergea minunat. Perfect, îi plăcea să facă asta. Până când, chiar înainte să vină mama și tata acasă, unul din fratele meu mai mic a făcut din nou, s-a dat cu bicicleta de pe hambar și și-a rupt mâna. Așa că mama și tata au venit acasă și au vrut să știe a cui a fost ideea să facă lucrul ăsta. Eu fiind cel mai mare, ei mereu îmi spuneam, păi e responsabilitatea ta să ai grijă de ei. Și eu tot ce am putut să spun a fost, mamă, ceilalți frați n-au nicio rană, doar el s-a lovit. Noi am fost atenți. Vedeți? Poate n-am fi făcut asta pe cont propriu, dar când ai 4 frați care se adună împreună și se împing unul pe altul, se motivează unul pe altul, e ceva ce se întâmplă și scoate curajul la suprafață din tine. Și mă uit acum, am un frate și am un fiu și o fată și am 8 nepoți. Niciodată nu le-aș permite nepoților mei să se dea cu bicicleta de pe hambar. Niciodată. Nici măcar nu le-aș spune povestea asta, pentru că nu vreau să le vină vreo idee. Da? Ei vor avea ideile lor. O să vină ideile lor. E ceva ce se întâmplă atunci când ești cu alți oameni care îți dă curaj, te face să fii mai curajos, oameni care vorbesc pe limba ta, oameni care au același sentiment despre Dumnezeu ca și tine, oameni care împărtășesc aceeași misiune. Este ceva ce se întâmplă atunci când te aduni într-o cameră cu oamenii ăștia, când ai un moment cu oamenii ăștia, decizi când pleci de acolo că putem să facem orice, nimic nu poate sta împotrivă. Și dacă vrei să conduci cu credință, va fi nevoie să înveți să conduci curajos. Și atunci ai nevoie să faci lucrurile care înfometează până la moarte frica din tine. Același lucru îl vedem și aici la Neemia. Neemia ce a făcut? Nu doar că a făcut lucrurile fiindu-i frică, fiindu-i teamă, dar în al doilea al doilea aspect a fost că a făcut lucrurile măreți. Nu așa la scară mică, ci măreți. Observați ce se întâmplă, ce ne spune Biblia. Dacă mergem în continuare și citim mai târziu, de la versetele 4 la versetul 8, spune că împăratul l-a întrebat: ce vrei? Ce ceri? Cum pot să te ajut? Și Neemia ce spune? Uite, vreau să îmi iau concediu. Eu sunt sclav aici. Dar eu vreau ca tu să mă lași să plec. Și vreau să ai încredere în mine că o să mă duc înapoi acolo în țara mea natală și o să conduc. Dar tu ești paharnic, doar un paharnic, ești un sclav. Și el a zis, nu, vreau să merg, vreau să conduc oamenii, vreau să fac ceva, trebuie să fac ceva. E o problemă care mă macină și trebuie să fac ceva. Vedeți, când a avut oportunitatea de a sta în fața regelui, iar nu doar a cerut așa ceva mic, ci a cerut măreț. Și observați ce se întâmplă. Și Biblia spune, Neemia, când a zis împăratul ce ceri, primul lucru pe care l-a făcut, a zis, m-am rugat. Nu s-a rugat mult, nu s-a rugat o rugăciune
teologică, nu s-a rugat să-l audă toți ceilalți, ci s-a rugat probabil ceva de genul ăsta: ajută-mă, amin. Nu avea timp să gândească, nu avea timp să își dea seama exact de toate lucrurile sau o rugăciune elocventă. A zis: m-am rugat și am vorbit împăratului. M-am rugat și am vorbit împăratului. Vedeți? Ca să faci lucruri mărețe, începe în primul rând să crezi că ai un Dumnezeu măreț. Trebuie să crezi asta, că tu servești, tu slujești unui om, Dumnezeu măreț. Dacă ai un Dumnezeu mic, atunci ai mentalitatea o mentalitate de om mic. Dar dacă ai mentalitatea și ai un Dumnezeu măreț, vei acționa măreț. Și de multe ori ne dăm seama că visele pe care le avem sunt vise pe care și mama ar putea să le facă. Nu sunt oameni. Nu sunt vise ale oamenilor lui Dumnezeu. Pentru că visele oamenilor lui Dumnezeu sunt vise mărețe. Dacă tu crezi că Dumnezeu te-a chemat să faci ceea ce faci, nu este atât de mare încât să fie nevoie de Dumnezeu, atunci înseamnă că nu e atât de mare încât e de la Dumnezeu. Singura modalitate prin care se poate întâmpla lucrul ăsta e doar dacă Dumnezeu este cu mine, și singurul lucru modalitatea prin care se poate întâmpla este doar dacă Dumnezeu mă ajută. Aud oamenii uneori rugându-se: Doamne, ajută-mă să fac asta. Și aș vrea să le spun că, până și Maică ta poate să facă asta. Da? Roagă-te ceva de care are nevoie ca Dumnezeu să intervină. Crede ceva. Fă-ți o viziune în care e nevoie de Dumnezeu ca să se împlinească. Dacă alți oameni pot face lucrul ăsta, atunci ia alți oameni să facă lucrul ăsta. Tu ai nevoie ca lider. Atunci când un lider acționează cu credință, ei acționează pentru că au credința asta în lucruri mărețe. Așa că mâine când vă veți ruga, nu vă rugați și cereți lui Dumnezeu să vă ajute cu lucruri pe care și mama voastră poate să le facă pentru voi, ci cereți lui Dumnezeu lucruri pe care doar El le poate face pentru voi. Și Neemia s-a rugat la Dumnezeu. Adică dacă împăratul avea să-l lase să facă, dacă avea să reconstruiască toate astea, era doar pentru că Dumnezeu ar fi impresionat inima regelui, împăratului. Și Biblia spune că, spre surprinderea tuturor, împăratul zice: da, sigur, cât o să fi plecat. Și vă rog să observați schimbarea pe care o face Dumnezeu aici. În loc ca împăratul să dicteze lucrurile, Dumnezeu a întors lucrurile și, de fapt, Neemia dictează lucrurile și el este cel care cere lucrurile. Vedeți, când Dumnezeu îți acordă o favoare și ești o persoană credincioasă, lumea nu știe cum să ceară lucruri și atunci vin la tine și își cer sfat. Și iată ce spune Biblia. Zice: uite, vreau să fiu plecat o perioadă limitată de timp și după aia mă voi întoarce. Și împăratul zice: bine. Și iată ce îmi place la oamenii care conduc, la lideri și care fac lucruri mărețe. Ei nu se opresc doar la ceva simplu. De îndată ce împăratul a zis da, iar Neemia imediat a zis: și dacă tot vrei să mă ajuți, mai e nevoie de ceva. A zis: mai am nevoie și de, niște scrisori, de recomandare, de îndrumare din partea ta. Pentru că, voi călători prin niște țări ostile. Eu sunt sclav, sunt evreu, mă vor întreba ce fac și am nevoie de niște recomandări, scrisori de recomandări din partea împăratului care să-mi garanteze liberă trecere. Wow, asta e o cerere îndrăzneață. Și Biblia spune: da, o să-ți dau scrisorile. Și după aia Neemia zice: stai, și mai am nevoie de ceva. Și zice: uite, am nevoie de lemn. Pentru că noi, unde mă duc, n-avem lemn și de unde se iau lemn, așa că am nevoie de permisiunea și autorizarea ta ca să putem lua din pădurile tale, ca să pot să reconstruiesc poarta și templu și să-mi construiesc și o casă. Și împăratul a zis: bine. Și la momentul ăsta împăratul și-a dat seama că mai bine îl opresc, că altfel o să-mi ceară tot ăsta. Și zice împăratul: bine, du-te. Și apoi împăratul a mai adăugat ceva. Dacă citim mai târziu, zice: știi ceva? O să-mi trimit garda mea personală ca să te protejeze până acolo, pe drum. Vedeți, când favoarea lui Dumnezeu acționează pentru tine, o deschide inimile și deschide inima din ce în ce mai mult și mai mult a celor de lângă tine. Așa că dacă vrei să conduci
Trebuie să fii o persoană care face lucrurile într-un mod măreț, care începe prin a-L vedea pe Dumnezeu cu un Dumnezeu măreț. Numărul 2, începe cu a te ruga pentru lucruri mărețe. Numărul 3, să te aștepți la oportunități mărețe. Să te aștepți că uși mari ți se vor deschide atunci când tu acționezi cu credință. Să te aștepți la lucrul ăsta, că oportunități mărețe vin în direcția ta. Numărul 4, să accepti responsabilitatea. Să-ți accepti responsabilitatea ta, pentru atunci când îți asumi provocări mari. Mi-aduc aminte de ocazii din trecut când am zis o să fac asta și cred că o să fac lucrul ăsta. Și Dumnezeu, mă gândesc la Dumnezeu când se uită la mine și zice: ia uite, ăsta e copilul meu și urmează să facă de râs, trebuie să-l ajut. Trebuie să-l ajut. Nu doar oportunități măreți, dar și responsabilități mărețe. Pentru că, uite, zicem, uite, vreau să construim în toată lumea. Crezi că poți face asta? Da, putem. Eu nu trăiesc de partea asta a lui da. Da, trebuie să vedem, trebuie să mă rog dacă... Nu, eu mă trăiesc de partea asta a lui da. Înainte ca oamenii să termine de zis ce au de spus, eu le zic da. Și cum poți să faci lucrul ăsta? Păi eu știu ce chemare am din partea lui Dumnezeu. Eu știu ce poate Dumnezeu să facă în viața mea și atunci de asta eu caut invitațiile, caut ușile, caut oportunitățile. Că eu să pot să zic, da, așteptam să se ușa asta deschisă. Așteptam să se mute asta pentru mine din drum. Și așteptam ca Dumnezeu să facă un drum, să curească un drum pe aici. Mă aștept lucruri mărețe pentru viața mea. De ce? Nu pentru că sunt eu grozav, nu pentru că am eu ceva în viață care este grozav sau incredibil, ci pentru că eu slujesc unui Dumnezeu măreț. Amin. Și mi-am predat viața Lui. Și i-am spus, iată-mă, aici sunt pentru tine, trimite-mă, iată-mă, trimite-mă. Așa că n-am nevoie să mă plâng unde să mă folosească. Așa că eu când mor vreau să spun că e pe piatra mea funerară. A trăit din plin și a murit gol. A trăit din plin și când a murit golit de tot. A terminat lucrarea pe care a avut-o de la Dumnezeu. Așa că acceptă responsabilități mari dacă vrei să vezi lucruri mărețe. Dacă vrei să faci lucruri mici, atunci asumă-ți responsabilități mici. Dacă vrei să-L vezi pe Dumnezeu la lucru, atunci asumă-ți responsabilități mai mari. Și ultimul lucru aici este că e nevoie să poți să stai înaintea unor oameni mari. E nevoie să poți să stai, să fii pregătit să stai înaintea împăraților, înaintea oamenilor cu influență. Dacă tu te aștepți ca uși mărețe să se deschidă, să știți că ușile astea mărețe, mari, se deschid pentru că au balamalele credinței. Și atunci, ca tu să te aștepți că vei sta înaintea unor oameni mari, când vei sta în prezența regilor, împăraților, trebuie să știi cum să te porți în prezența împăraților. Așa că trebuie să înveți cum vorbesc împărații, cum merg, cum mănâncă, ce își doresc împărații, cum spun ei lucruri, cum fac lucruri. El știa că regele și oamenii mari, de obicei oamenii mari nu sunt oameni pe care să îți programezi o întâlnire de o oră. Oamenii mari zic, ai 10 minute la dispoziție, cum pot să te ajut? Pentru că sunt în mișcare. Ei fac lucruri, se mișcă. Neemia n-a dat timp să când a stat acolo. Păi stai puțin, stai să spun istoria vieții mele. Stai să spun tot ce s-a întâmplat sau tot ce plănuiesc să fac. Stai să spun cum o să fac asta. Împărații n-au nevoie de toate detaliile astea. Nu. Împărații au nevoie să fii la subiect, să treci la subiect. Au nevoie ca tu să știi ce ai de zis și împărații au nevoie ca să știe cum. Problema e că foarte mulți dintre noi ne dorim așa și ne așteptăm lucruri mărețe, dar noi trăim într-un mod mic. Pentru că nu ne-am pregătit și nu ne-am dezvoltat și nu am crezut că pot să stau înaintea unor oameni măreți, mari și atunci când stau înaintea lor trebuie să știu cum ei gândesc, cum
gândesc, cum lucrează, cum iau decizii, care e informația pe care oamenii ăștia o vor. Trebuie să fiu pregătit atunci când merg înaintea lor. Așa că dacă vreți să fiți cu noi în dincolo de succes, să activați în equip, trebuie să înțelegeți următorul lucru. Că noi ne așteptăm că vom sta înaintea oameni influențatori și mari oameni ai națiunilor și ei ne vor deschide ușile. Noi credem că ceea ce avem, vorbim cu încredere despre asta, că ajută oamenii și credem că oricine, toată lumea are nevoie de asta și toată lumea își dorește. Și atunci ne căutăm influențări, oameni cu influență. Nu ne e frică să mergem la oameni, să explicăm ce avem și să le spunem oamenilor. Nu ne aducem înaintea oamenilor mari, comportându-te ca un om mic, nu, ci mergem înaintea oamenilor mari și spunem în felul următor: mă bucur să te cunosc. Probabil abia așteptai să mă cunoști, da? Bine, nu spunem asta, dar mergem acolo cu încredere, onoare, respect și mergi acolo cu încredere în tine, pentru că așteaptă-te că tu vei sta înaintea unor oameni mari. Așteaptă-te că copiii tăi vor sta înaintea oamenilor mari, unor oameni mari. Așteaptă-te ca nepoții tăi că vor sta înaintea unor oameni mari, influenți. Acum mulți ani, unul dintre lucrurile pe care le-am făcut de-a lungul vieții e că am investit în imobiliare. Pentru că știam că dacă stau doar în salariu de pastor o să mor sărac. Și așa că niciodată nu o să pot să finanțez visele pe care le-am pentru familia mea și copiii mei. Așa că știam că trebuia să fac ceva ca să-mi ajut viitorul. Și mi-aduc aminte când fiul meu era mic și cumpăram un centru comercial și cumpăram centrul ăla comercial și scriam cecul pentru plata în avans, pentru avans. Scriam cecul acela pentru $50.000. Și pe măsură ce scriam cecul acela, completam ordinul de plată, i-am spus și fiului meu, zic: fiule, vreau să vii și tu. Și am zis, eu am scris numele cifrelor și pe el am pus să scrie cifrele. Și am scris: uite, fii atent, fiule, hai să semnăm amândoi împreună cecul. Și el a zis: tată, dar eu nu sunt titular de cont. Și el a zis: nu contează asta, eu sunt titular de cont și vreau ca tu să semnezi împreună cu mine. De ce? Din două motive. Vreau ca tu să crești. Vreau ca tu să crești știind ce înseamnă să pui zerouri după cecul, după cifra ta. Vreau să înveți cum să semnezi cecuri cu multe zerouri. Și vreau să înveți să fii persoana care semnează cecul, nu cel care semnează pe spatele cecului că autorizează plata, ci cel care plătește. Pentru că eu mă aștept ca tu să faci lucruri mult mai mărețe decât am făcut eu sau mama ta. Și vreau să te pregătesc pentru ca tu să poți să fii capabil să faci asta. Tu ai nevoie să-ți pregătești copiii, nepoții, poate copiii tăi spirituali, în credință, pentru lucruri mărețe, pentru că majoritatea oamenilor din lume vor încerca să te țină jos. Și sunt puțini oameni în lume care vor încerca să te ridice, oameni care să te ridice, să te crească, care să se bucure de succesul tău. Neemia știa că stătea în fața unui om mare și avea o oportunitate mare și avea un moment mare și el și-a exersat credința de a face lucruri mărețe. Vedeți voi? Primul lucru pe care îl ai nevoie este curajul. Dar când faci lucruri mărețe, e nevoie să ai și viziune. Dacă vrei să conduci, e nevoie să ai viziune. Viziunea înseamnă că vezi lucrurile mărețe și te aștepți ca ele să se întâmple și atunci tu lucrezi din perspectiva asta. Nu înseamnă că tu umbli așa țanțoși, crezând că ești un mare om. Tu. Am lucrat în armată 10 ani în Statele Unite și mi-aduc aminte că într-o zi tocmai fusesem promovat și mi-au pus toate stelele alea așa, toate. Și un prieten al meu care lucra
cu învățăceii, cu ucenicii, mi-a spus, după ce obții promovarea, vino să luăm masa împreună. Așa că am fost promovat, mi-am luat uniforma nouă și m-am dus la biroul lui, am condus ca să luăm masa unde toți ucenicii, toți învățăceii erau acolo și tocmai mi-am dat seama că urma să trec printre ei și mi-am dat seama, wow, eu când am rangul pe care l-am acum, datorită poziției mele, ei trebuie să se oprească din ce fac și să mă salute până le zic eu pe loc repaus. Așa că eu mergeam printre el, eram destul de tânăr, fusesem promovat cumva înainte și sute de astfel de oameni dintr-o dată aud atenție și toată lumea drepți au stat înainte și în mintea mea am zis, o să aștept până ajung în mijlocul lor și atunci când ajung în mijlocul lor, atunci cu o voce autoritară o să zic pe loc repaus. Și atunci am mers prin mijlocul lor și am avut așa un sentiment de mândrie și așa tot creșteană și mergeam și ajung la mijloc și unde planificasem totul în mod perfect și atunci și când eram în mijloc urma să zic pe loc repaus când am zis pe loc repaus era o băltoacă cu noroi și am alunecat acolo și tot noroiul m-a murdărit pe față, pe uniformă și am zis pe loc repaus și eram deja în băltoacă și unii dintre ei au început să râdă, alții au zis nu râde că o să avem probleme. M-am întors, m-am dus înapoi la mașină, nici măcar nu m-am mai dus să iau prânzul cu prietenul meu și în drumul înapoi la mașină, Duhul Sfânt m-a bătut pe umăr și mi-a zis în felul următor: mândria stă înaintea căderii. Mândria vine înaintea căderii și mi-a reamintit: tu nu ești pe cont propriu, tu mi-aparții mie. Și pentru că tu mi-aparții mie, nu tratezi oamenii în felul ăsta. Nu lași mândria asta să se dezvolte în tine. Eu am lucruri mărețe pregătite pentru tine, iar tu le poți gestiona lucrurile alea doar dacă ești o persoană modestă, umilă. Vedeți voi, să fii un om măreț este vorba despre viziune, nu despre mândrie, nu despre cine ești tu, ci ce are Dumnezeu plănuit pentru tine să faci. Și viziunea trebuie să te copleșească, astfel încât în fiecare zi să te trezești. Și când m-am trezit dimineața, m-am uitat la munții ăștia și m-am gândit la tot lucrul ăsta și m-am gândit la voi și la toate lucrurile care se întâmplă și urmează să se întâmple pentru lucrul ăsta și m-am trezit dimineața asta cu un sentiment de umilință. Și am zis: Doamne, nu vine să cred că m-ai lăsat, mi-ai permis mie să pot să fac lucrul ăsta și să fiu o parte din tot fenomenul ăsta. Sunt atât de recunoscător. Așa că un lider care va acționa cu credință este un lider care va acționa cu curaj, este un lider care va acționa cu viziune și este un lider care va fi nevoie să preia inițiativa și să se miște repede. Dacă ai de gând să acționezi cu credință, trebuie să înveți să faci lucrurile acum. Să le faci fiindu-ți teamă, să le faci măreți și le faci acum. Care înseamnă 3 lucruri. Va trebui să gândești mai rapid, să te decizi mai rapid și să acționezi mai rapid. Oamenii credincioși învață să gândească mai rapid, decid mai rapid și iată cum un lider mediocru merge la o întâlnire. Merge la întâlnire, toată lumea discută lucruri, toată lumea are idei și apoi zic: ok, hai să ne întoarcem în fiecare, ne rugăm și după aia ne întoarcem și după aia hotărâm. Nu. Un lider credincios nu face așa, ci spune lucrurilor oamenilor în felul următor: ne întâlnim lunea viitoare, până luni te rogi și postești, pentru că luni trebuie să luăm niște decizii și trebuie să fim gata să luăm deciziile astea. Apoi discutăm și la sfârșitul întâlnirii liderul spune: ok, luăm o decizie acum. Vedeți? Oamenii care sunt lideri învață să gândească mai rapid, să se hotărască mai rapid și să acționeze mai rapid. Oamenii care nu sunt lideri și nici credincioși întotdeauna se tem. Dacă decid greșit,
Vreau să vă zic ceva? O să iei decizii, o să faci decizii greșite. Nu, dar asta nu e o scuză ca tu să nu conduci. Păi și dacă greșesc, deci ceva greșit, păi atunci manageriază decizia aia și fă lucru corect. Fă schimbările. John predă că este un cerc al succesului. Oamenii cred că succesul e de partea asta și eșecul e de partea cealaltă, o parte opusă. Și că cumva eșecul este opusul succesului. Și dacă întreb pe majoritatea, spunem, care este opusul succesului? Și o să zică eșecul. Nu, eșecul nu este opusul succesului, și este parte din succes, este parte din procesul. Și uite care e procesul succesului. Încerci, eșuezi, înveți, ajustezi, încerci din nou. Încerci, eșuezi, înveți, ajustezi, încerci din nou. Apoi, toți oamenii de succes au cercul acesta în continuu în viața lor, în continuu. Nu ne plănuim eșecul, nu vrem să ieșim, dar adevărul este realitatea că avem nevoie să eșuăm dacă vrem să fim mai de succes. Pentru că noi suntem oi și oile învață pe calea cea grea. E un psalm frumos pe care tuturor ne place, psalmul 23. Și el ne conduce la ape de odihnă. Și ne pictează așa o imagine frumoasă. Wow, ce frumos! Uite câtă grijă are păstorul de oi și vrea să le conducă la ape de odihnă. Dacă știți ceva despre oi, veți ști că oile sunt proaste. Oile vor bea și în timp ce beau, se vor îneca. Așa că păstorul, când le duce să le adape, el nu le poate duce la o apă curgătoare, pentru că ele vor bea cu apa și vor trage pe nas apa și vor muri. Așa că el trebuie să le ducă la o apă stătută, care stă. Și că dacă altfel ele sunt proaste și beau apa și vor muri. V-ați întrebat vreodată de ce ne spune Dumnezeu oi? Pentru că noi suntem oile staului Lui. Și uite ce trebuie să vă înțelegeți. Nu vă faceți griji despre asta. Când Dumnezeu te-a creat, El a luat în considerare cât de stupiditatea noastră și cu toate astea tot vrea să ne folosească. El a știut deja că o să iei decizii proaste, a știut deja că o să eșuezi, a știut că o să zici lucruri și pe aia o să pleci de acolo și zici, Doamne, de ce am putut zis chestiile alea? El a știut deja lucrul ăsta, a știut. Dar când El te-a imaginat și s-a gândit la tine, Biblia spune că imaginația, El a creat-o, a transformat într-o imagine și noi am devenit acea imagine a lui Dumnezeu. Așa că noi suntem imaginea lui Dumnezeu, căreia i-a dat formă. Dumnezeu știa dinainte. Vedeți voi? Un lider care va acționa cu curaj este un lider căruia nu e frică de curaj. Nu plănuiește să eșueze, nu vrea să eșueze, dar iată ce am învățat. Eu nu o să las eșecul să mă țină pe loc din a încerca ceva. Eu voi încerca lucrul respectiv. Pentru că eșecul face parte din cercul acesta al succesului. Și atunci când mă uit la un eșec, mă uit la el și mă gândesc ce am învățat, ce voi face diferit data viitoare, cum pot fi diferit, mai bun. Noi avem o zicală care în America folosesc zicala asta când nu vor să-și asume responsabilitatea pentru viața lor și spun, asta e, viața se întâmplă. Da, lucrurile se întâmplă și viața se întâmplă când ești prost și faci lucruri prostești. Și de asta s-a întâmplat la noi. Asta se întâmplă și la noi. E nevoie să ne asumăm responsabilitatea. Și responsabilitatea spune, s-a întâmplat asta, ce pot să învăț din asta, ce pot să fac mai bine data viitoare. Și mai important de toate, sunt două modalități de a învăța. Unu, poți să înveți din greșelile tale, sigur, poți să faci asta, dar e mai bine să înveți din greșelile altora. Învață de ce au făcut ei, ce au schimbat ei, ce au făcut diferit după aia. Avem o zicală, tot așa, care spune, știi, experiența este cel mai bun profesor, dar nu e adevărat asta. Experiența evaluată e cel mai bun profesor. Doar pentru că ai trecut prin ceva nu înseamnă că ai și învățat ceva din chestia aia.
ci când treci prin experiența respectivă și după aia stai și evaluezi și te gândești ce am făcut bine, ce am făcut greșit, ce pot face mai bine, asta e o experiență evaluată și asta te va ajuta în viitor. În viitor. Doar pentru că ai trecut prin ea, nu înseamnă că ai și învățat ceva. Înveți ceva doar atunci când îți iei momente de reflexie la ce ai învățat. Așa că Neemia stă înaintea împăratului și zice, împăratul zice, ce vrei? Ce vrei? El a văzut oportunitatea și a pus mâna pe ea. El n-a zis, ok, lasă-mă puțin să mă duc, să mă întorc peste 3 zile cu un plan, gata, a făcut și a zis nu, m-am rugat și a zis, uite ce am nevoie. Nu poți să aștepți să-ți dai seama de discurs ce vei spune cuiva atunci când stai în fața celor. Trebuie să știi care este discursul tău și să te aștepți ca Dumnezeu să dea ocazia ca tu să îl spui. Sunt mulți oameni în situația în care ajung în față și nu știu ce să spună. Păi dacă tu treci cu credință, așteaptă-te ca să stai în fața oamenilor. Și dacă tu te aștepți ca să stai în fața oamenilor, știi că trebuie să fii pregătit pentru a sta în fața oamenilor. Asta e credința. Credința înseamnă să fii pregătit să explici cuiva ce faci, cine ești, să știi să vezi și să acționezi mult mai rapid, să gândești mai rapid, să te hotărăști mai rapid și să acționezi mai rapid. Nu mai irresponsabil, ci mai rapid. E nevoie să înveți cum să rezolvi probleme și să fii pregătit. Și uite ce îmi place foarte mult la Neemia. Îmi place la Neemia că el n-a avut atitudinea unui paharnic, ci el avea deja atitudinea unui guvernator. Da, el doar își aștepta oportunitatea. El știa că e un lider. Știa că leadership-ul avea partea asta de leadership în el. El doar aștepta oportunitatea ca să poată să facă deja. Dacă vrei să fii o persoană care conduce și fiecare dintre voi de aici, noi vă vrem lideri. Vă rog să înțelegeți lucrurile astea. Noi nu suntem o organizație care produce facilitatori. Nu. Noi suntem o organizație care produce lideri. Scopul nostru este să transformăm pe oameni în lideri. Facilitatorii nu schimbă lumea, liderii schimbă lumea. Așa că atunci când noi spunem facilităm, nu ne uităm doar la o grămadă de oameni care sunt facilitatori. Nu, ci ne uităm la oameni care facilitează și pe care noi ajutăm să fie lideri din ce în ce mai buni. Și dacă vrei să fii un lider care acționează prin credință, trebuie să ai curaj, să iei acel curaj și să ai viziune și odată cu curajul și viziunea aceasta să înveți să fii o persoană care acționează și are inițiativă și va fi nevoie să înveți și pe alții să facă la fel. Așa că astăzi vreau să vă provoc să fiți un Neemia. Vreau să vă provoc să aveți spiritul pe care Neemia l-a avut, care a văzut un Dumnezeu măreț, cu o oportunitate măreață și și-a luat asupra lui și-a asumat o provocare măreață să reconstruiești un oraș. Deci eu sunt uimit de Neemia. Eu nu pot să termin la mine în casă un lucru care trebuie finisate. Și el voia să renoveze un întreg oraș. Asumați-vă provocări mărețe. Credeți într-un Dumnezeu măreț. Rugați-vă rugăciuni măreți. Stați lângă oameni mari și faceți lucruri mărețe. Demne. Lucruri demne de slava lui Dumnezeu. Lucruri demne de numele lui Dumnezeu. Lucruri demne la care oamenii când se uită la tine și te cunosc să zică sigur a trebuit să-L ajute Dumnezeu cu asta, că eu îl cunosc și n-ar fi avut cum să facă asta singur. Dumnezeu sigur i-a ajutat să facă asta. Vreau să vă rugați împreună cu mine acum. Și vreau să te pui la dispoziția lui Dumnezeu acum, exact așa cum Neemia s-a pus la dispoziția lui Dumnezeu. Și vreau să te rogi în momentele astea să-i cer lui Dumnezeu să te ajute să fii mai curajos. Să ceri lui Dumnezeu să te ajute să ai o viziune mai mare. Să te ajute să vezi ceea ce El vede în tine. Și să ceri lui Dumnezeu să te ajute să fii persoană care acționează, care renunță să procrastineze, să amâne lucrurile, care ia inițiativa, care face acțiunea.
Dumnezeul Tatăl nostru, venim înaintea Ta și îți suntem recunoscători. Doamne Iisuse, îți mulțumim astăzi, pentru că prin Duhul Tău cel Sfânt Tu ești aici cu noi, acum, în acest moment, în viața noastră și în camera aceasta și aici ești prezent cu noi. Și îți mulțumim pentru puterea, și puterea noastră nu este că Tu ești Tu în noi, ci pentru că noi suntem în Tine. Că viața noastră este în Tine, reînviată, înviată în Tine. Și pentru că viața noastră se află în Tine, ascunsă în Tine, viața noastră este o viață frumoasă, grozavă, măreață și plină de oportunități. Așa că nu-ți cer, Doamne, să fii în mine ca eu să fac ce mă gândesc eu, ci își cer, Doamne, ca eu să fiu în Tine, ca să îndeplinesc misiunea și planul pe care Tu l-ai pentru mine. Ajută-ne să fim ca Neemia. Ajută-ne să rezolvăm toate lucrurile care la momentul acesta să trecem prin ele, care ne spăimântă sau ne fac să fim fricoși, ca să putem să plecăm de aici, din locul acesta, ca un lider curajos. Ajută-ne, Doamne, când plecăm de aici, nu doar să plecăm cu idei bune sau notițe bune, ci să plecăm de aici gata să acționăm, gata să renunțăm la amânare, să facem pași, pentru că Tu conduci pașii celor neprihăniți. Și, Doamne, fă ca atunci când vom pleca de aici, de pe muntele acesta, viziunea pe care Tu ai pentru oameni, viziunea pe care Tu ai pentru România, viziunea pe care o ai pentru Europa și lumea asta și pentru fiecare din noi și familiile noastre, această viziune, să plecăm de aici, din locul acesta, având claritate despre această viziune, având mai multă curaj și hotărâți, Doamne, să o îndeplinim. Doamne, avem nevoie de Tine. Afară de Tine, Doamne, despărțiți de Tine, nu putem face nimic, dar cu Tine toate lucrurile sunt posibile. Este dorința noastră să facem lucruri mai mărețe, care să-ți aducă Ție o slavă mai mare. Așa că toate lucrurile îți cerem, folosește-te de noi, Doamne. Împuternicește-ne, unge-ne Tu cu Duhul Sfânt și ajută-ne să facem lucrul acesta. Și cer lucrul acesta acum, ca lucruri spirituale să se întâmple, să se schimbe în mijlocul nostru acum. Ca Spiritul Tău, Doamne, Duhul Sfânt, să ne schimbe gândirea acum, în momentul ăsta. Să ne schimbe inima acum, în momentul ăsta. Să ne schimbe abordarea acum, în momentul ăsta. Voința noastră. Voința noastră care ne face să luăm decizii sau să ne asumăm anumite lucruri. Și acum să se schimbe spiritual în noi, să aibă loc această transformare. Pentru că atunci când plecăm de aici, să fim diferiți. Și să putem să spunem, mi-aduc aminte când Dumnezeu a schimbat lucrul ăsta în viața mea și a fost în locul ăla, în ziua aceea. Îți mulțumesc, Doamne, în numele Lui Iisus. Amin. Amin.